doamnelor, bună ziua domnilor, dragi studenți, distinși invitați, stimați colegi. Îmi face o deosebită plăcere și o și mai mare onoare să mă aflu astăzi în fața dumneavoastră, în calitatea mea de prorector coordonator al Centrului Universitar Baia Mare, la deschiderea anului universitar 2018-2019. În acest an special, în care sărbătorim 100 de ani de la Marea Unire, ne onorează cu prezența următoarele persoane. Domnul profesor universitar dr. Vasile Țopa, rectorul universității noastre, Universitatea Tehnică din Cluj-Napoca. Domnul profesor universitar dr. Nicolae Burnete, președintele Senatului Universității noastre. Domnul prefect Vasile Motoman, prefectul județului Maramureș. Domnul doctor Cătălin Chierecheș, primarul orașului Baia Mare. Domnul Ioan Doru Dâncuș, vicepreședintele Consiliului Județean. Preasfinția sa, episcopul Vasile Bizău, episcopul greco-catolic Preasfințitul Părinte Timotei Sătmăreanu, arhiereu vicar Biserica Ortodoxă a Mureșului și Sătmarului. În plus, sunt persoanele care se ocupă de conducerea Centrului Universitar Nord Baia Mare și aici mă refer la decanii celor trei facultăți. Voi începe cu doamna decan Monica Marian, decanul Facultății de Științe. Domnul profesor universitar dr. Nicolae Ungureanu, decanul Facultății de Inginerie. Domnul conferențiar universitar dr. Mircea Farcaș, decanul Facultății de Litere. Și din partea Ligii Studenților, domnișoara vicepreședinte a Ligii Studenților Mintea Viteazul, Ioana Grau. Paranteză, președintele nostru este la studii în Cluj, demonstrând încă o dată buna funcționare a universității noastre. A terminat licența la noi, face masteratul la Cluj și sperăm studiile doctorale tot în Baia Mare. Bun. În plus, aș dori să salut prezența în această zi de sărbătoare a domnului profesor universitar dr. Eugen Pai, rectorul universității noastre, și domnului rector, profesor dr. Peter Dan Călin, rectorul Universității 2004-2012. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Suntem onorați să vă avem alături de noi. În continuare, îi voi da cuvântul domnului rector pentru a vă adresa câteva cuvinte. Ziua tuturor! Doamnelor și domnilor, stimați invitați, onorat prezidiu, onorat audiență, bine misiunea că în acest an al centenarului să participe alături de dumneavoastră la acest moment atât de important în viața școlii noastre, a universității noastre și a orașului. Înainte de a începe însă să spun câteva cuvinte legate de acest moment, dați-mi voie să salut prezența domnului academician Ioan Top, personalitate remarcabilă a culturii românești, profesor la Universitatea Babeș Bulgaria din Cluj-Napoca, și cred că nu putea exista un moment mai fericit acordarea titlului de doctor honoris causa a Universității din Cluj-Napoca, Centrul Universitar din Nord Baia Mare, decât acest moment, astăzi, 1 octombrie 2018. Și spun 1 octombrie 2018 pentru că dumneavoastră sunteți generația centenarului Marii Unirii. Am
generații de generații, începutul lunilor superbe de tandă înseamnă pentru noi, corpul academic din universitățile românești și mai, momentul întâlnirii cu voi, studenții noștri dragi, înseamnă începutul unui nou an universitar. Felicitări, dragi, noi și mai vechi studenți a Universității Tehnice din Cluj-Napoca, Centrul Universitar de Nord, Baia Mare. Fiecare început de an reprezintă deoparte prospețimea schimbării și bucuria revederii. În aceeași măsură este o provocare pentru a construi împreună cea mai nouă iubire, cea a educației. Mai mult, ne dorim să oferim studenților noștri educația necesară pentru ca ei să devină specialiștii pe care societatea noastră are atât de mare nevoie astăzi. Vom ajunge astfel să fim bucuroși de misiunea noastră împlinită, de continuarea tradiției universității noastre, de reper real în viața economică, socială și culturală. Studenților anului întâi, vă urez bun venit în comunitatea noastră academică. Vă doresc să regăsesc și să recunoașteți în eforturile noastre dorința ca voi, păstrând tinerețea și determinarea, să ajungeți pe drumul împlinirii profesionale, mereu conectați la universul fascinant al științei, tehnicii și culturii. Vă trăiți viitorul vostru. Deci nu irosiți acest timp, nu fiți nerăsători și nu fiți pasivi. Fiți proactivi și implicați, fiți consecvenți și răspunzători, conștienți de rezultatul final al efortului dumneavoastră, la studiile început de astăzi reprezintă startul în viața reală. Vă doresc să aveți inteligența. Alo? Vă doresc să aveți inteligența să schimbați ce se poate schimba, puterea să acceptați ceea ce nu se poate schimba și mai ales înțelepciunea să le deosebiți pe cele două. Visați, studiați și munciți pe drumul pe care astăzi începeți, iar rezultatul final va fi cel dorit. Vă doresc vouă, precum și colegilor din an superior, celor de la masterat și doctorat, drum bun în această minunată călătorie. Însă... Mulțumim foarte mult pentru cuvintele frumoase și adrese adresate. Acum îi invit pe domnul profesor universitar Nicolae Burnete să vă transmită salutul din suflet. Bună ziua la toată lumea! Distinși membrii acestui prezidiu, stimați colegi cadre didactice, stimați colegi studenți, dragi părinți, uitându-mă în sală, îmi dau seama că ne trebuie atât de puțin ca să fim fericiți. Atât de puțin. Totdeauna căutăm altceva decât ceea ce avem. Și mă gândesc, dragi studenți, că dacă am reduce toată populația globului pământesc la un sat cu 100 de oameni, am avea 57 de asiatici, 21 de europeni, 14 americani, că sunt nord, centru sau sud, și 8 africani, 52 de femei, 48 de bărbați, 30 albi, 70 alte rase, 30 creștini, 70 alte religii, 80 ar fi în case sărăcăcioase, 70 ar fi analfabeți, unul ar avea calculator și unul, doar unul, ar avea studii superioare. Dumneavoastră, dragi studenți, sunteți în această situație de a avea studii superioare. Trebuie să fiți fericiți. Dragi părinți, copiii dumneavoastră
care sunt astăzi la Universitatea Tehnică din Cluj, au o mare șansă în viață, pentru că aici, la Universitate, avem cadre didactice bine pregătite, avem dascăle adevărați. Să fiți bucuroși că sunteți în Baia Mare, unde oficialitățile sunt alături de dumneavoastră. Și atunci, ce ne mai trebuie? Ce ne împiedică să ne dăm mâna, măcar în acest an, și să nu mai privim cu urmă? Cred că este momentul să facem acest pas cu toții. De aceea, vă doresc și îmi doresc sănătate și prieteni adevărați. Să fiți viziți! Domnule vicepreședinte al Consiliului Județean, Ana Mureș, domnule primar Cătălin Cherecheș, distinse cadre universitare, dragi studenți, onorată asistență. Mulți dintre studenți au ales să studieze și să urmeze studii universitare pentru a se realiza în viață. Alegerea este mai esențială, pentru că aveți nevoie de determinare și de îndrumare pentru a reuși ceea ce v-ați propus să faceți. Trăiți acum una dintre cele mai frumoase perioade ale vieții cu care nu vedeți mai întâlni niciodată. Fiecare om are aspirații, dorințe, dar și pretenții. Încercați să respectați diversitatea socială și culturală, să vă respectați colegii și cadrele universitare. Universitatea este locul unde se formează specialiști în diverse domenii. Studiile universitare vă oferă ocazia de a face performanță, însă trebuie să știți că veți obține satisfacții și rezultate doar prin disciplină și prin muncă. Succesul și statutul social în care aspirați depind numai și numai de voi, dragi studenți. În mod cert, a fi student bun reprezintă nu doar mândria celor care sunt profesori, ci și aprecierea colegilor și a persoanelor care vă cunosc. Sunt ani care vor trece repede și de aceea este important să știți încă de pe acum ce doriți să faceți fiecare cu viața dumneavoastră. Este perioada în care veți găsi răspuns la căutare. Deci aceasta este de fapt studiul academic, un mediu care îți este viața cu toate formele sociale, care vă ajută să vă depășiți temerile și oferă tăria de a vrea să aflați ceea ce vreți să fiți. Centrul Universitar Nord Baia Mare este o instituție de învățământ performant, cu spațiu privilegiat al cunoașterii. A devenit un reper în comunitate prin vocația de a da sens existenței individuale și de a da valoare celor care au ales să pășească în amfiteatre, sări de curs și laboratoare, să urmeze studii universitare, masterale sau doctorale în acestei universități. Vă doresc ca nouă la universitar să aveți satisfacții și rezultate de care să vă bucurați împreună cu cadrele universitare, cu familiile dumneavoastră, cu cei dragi și cu cei apropiați. Numai bine și sănătate și mai bine. Excelența voastră, domnule rector, domnilor și domnilor profesori, suntem într-un moment special, un moment simbolic, un moment de emoție, în special pentru cei care astăzi pășesc pentru prima oară pragul acestei universități, Universitatea Tehnică Cluj-Baia Mare, și am toată încrederea că ceea ce veți regăsi aici și dragostea și priceperea și știința și dorința de a vă dărui a celor care sunt profesori vă va așeza pe cel mai frumos și corect drum în această viață. Și din perspectivă morală, și din perspectivă profesională. Am toată încrederea că parteneriatul pe care am început să-l clădim acum câteva luni împreună cu domnul prorector va avea reverberații și în sufletul de a celor care conduc universitatea în întregul ei și vom avea suficiente resurse pentru ca Baia Mare să fie cu adevărat un oraș universitar, așa cum fiecare dintre noi ne dorim. Am toată încrederea în domnul rector și în colegii domniei sale că ne vor sprijini în acest proiect, iar Baia Mare va avea câteva
specializări care vor fi în mod unic tratate doar aici, în Baia Mare. Am, pe de altă parte, dorința ca împreună cu Consiliul Județean și local să sprijinim inclusiv financiar modul în care se dezvoltă Centrul Universitar Nord, modul în care oferim condiții în principal studenților, modul în care creăm laboratoare sau spații sau platforme unde să puteți studia. Iar acum, dacă tot este început de an universitar, trebuie să vă spun că începând din, din noiembrie, în municipiul Baia Mare, toți elevii și studenții vor avea, vor beneficia de transportul în comun gratuit, astfel încât să venim cu un prim gest pentru dumneavoastră. Îmi doresc foarte mult să creștem notorietatea Centrului Universitar Nord și să aducem cât mai mulți studenți aici în Baia Mare, pentru că premisa dezvoltării economice stă în platformele educaționale preuniversitare și universitare pe care le dezvoltăm și le tratăm cu multă seriozitate. Am toată încrederea în dumneavoastră, cei care astăzi deveniți studenții Universității Tehnice a Centrului Universitar Nord. Am toată încrederea în profesorii dumneavoastră. Am toată încrederea în familiile dumneavoastră, știind că v-au îndrumat pe drumul cel bun și v-au încurajat să luați această decizie. Și sunt, într-un fel, bucuros să știu că, începând cu această generație, așezăm un parteneriat unic între autoritatea locală și mediul academic. Vă doresc mult succes și îmi doresc să avem o relație foarte efervescentă și rodnică pentru Baia Mare. Mulțumesc! Onorat prezidiu, distinse cadre universitare, dragi studenți. Am, cred că, o emoție mai mare decât dumneavoastră, de fiecare dată când mi se oferă ocazia de a adresa câteva cuvinte într-un asemenea context, pentru că, în calitate de fost absolvent al acestei universități, a Facultății de Litere, mai precis, și vremelnic în această calitate de vicepreședinte al Consiliului Județean, mă simt de fiecare dată precum la un seminar, pentru că sunt în fața profesorilor, am examen, că vedeți mai bine, sunt în fața profesorilor mei și am o dublă emoție de acolo. Vreau să felicit pe cei care au decis să facă parte din această echipă a Centrului Universitar Nord Baia Mare, mai precis pe tinerii studenți, cei mai noi studenți ai Centrului Universitar Nord Baia Mare, și se asigur că au făcut cea mai bună alegere. Deoarece, aici, la Baia Mare, chiar dacă nu mai avem o industrie foarte performantă, avem cea mai mare uzină care produce o resursă, cea mai importantă resursă, resursa umană. Așadar, dragii mei, vă felicit pentru alegerea făcută. Aveți în Consiliul Județean, în autoritățile locale, un sprijin, atât dumneavoastră ca și tineri, cât și cei care vă șlefuiesc și vă vor desăvârși ca oameni. Consiliul Județean, instituția prefectului, administrația locală își pune la dispoziție toate mecanismele prin care să găsim cele mai bune soluții, să ameliorăm lipsurile, să ameliorăm din finanțarea care
vă lipsește și prin proiectele pe care le vom face împreună să uităm de ele. Vreau să felicit de asemenea rectoratul și în special pe domnul prorector, pentru că, iată, prin prezența în fața noastră a celor doi apostoli, ca să le spun așa, a mediului academic din Baia Mare, arată respect, arată apreciere și unitatea de care vorbim cu toții în acest an al centenarului Marii Uniri. Să avem înțelepciune, să aveți încredere că ați pășit pe drumul bun și vă doresc tot binele din lume tuturor.